Seria Regăsirea puterii interioare, autonomia emoțională, a nu te mai pierde în ceilalți. Episodul 5, autonomia matură, iubirea care nu cere sacrificiul de sine. Autonomia matură nu înseamnă distanță, nu înseamnă răceală, nu înseamnă detașare defensivă, nici ziduri înalte construite ca să nu fii rănit. Autonomia matură este de fapt libertatea de a rămâne tu însuți în mijlocul iubirii. Este capacitatea de a te oferi fără să te pierzi, de a primi fără să te agăți, de a iubi fără să-ți abandonezi sufletul în palma cuiva care nu știe să-l țină. Mult timp am crezut că iubirea cere sacrificiu, că pentru a păstra o relație trebuie să renunți la ceva din tine, că apropierea vine cu prețul identității, că liniștea celuilalt este mai importantă decât adevărul tău. Dar iubirea matură nu funcționează așa. Nu se hrănește din renunțări, nu crește în dezechilibru, nu trăiește în autoabandon. Iubirea matură înflorește acolo unde există doi oameni întregi, nu două jumătăți care se agață una de alta ca să nu cadă. Autonomia matură este întâlnirea dintre doi oameni care nu se confundă, nu se dizolvă, nu se înghit, ci se recunosc ca două lumi complete care aleg să se intersecteze. A iubi matur înseamnă să spui da fără teamă și nu fără vinovăție, să pui limite fără să-ți fie teamă că vei fi abandonat, să te exprimi fără să te micșorezi, să rămâi cu tine chiar și atunci când ești cu altcineva. Autonomia matură transformă iubirea dintr-un act de supraviețuire într-un act de alegere conștient. Nu mai iubești pentru că ți este frică să fii singur. Nu mai rămâi pentru că depinzi de celălalt. Nu mai dai totul ca să nu fii părăsit. Nu mai cauți în exterior ceea ce îți lipsește în interior. În autonomia matură, iubirea devine un dans liber, nu o luptă pentru control, ci nici o fugă de abandon. Devine spațiul în care spui, eu sunt eu, tu ești tu, și alegem în fiecare zi să fim împreună. Nu pentru că trebuie, nu pentru că ne agățăm, nu pentru că ne completăm rănile, ci pentru că ne onorăm reciproc existența. Autonomia matură este dovada că ai învățat să fii acasă în tine, fără să închizi ușa în lumii, că poți iubi cu brațele deschise și cu rădăcinile bine înfipte în pământ, că poți rămâne tu însuți, chiar și în cea mai profundă intimitate. Și în acest spațiu în care libertatea se întâlnește cu prezență, iubirea devine matură, senină, aleasă, nu cerută, nu impusă, nu negociată. Autonomia matură este iubirea care nu cere sacrificiul de sine. Este iubirea care te ridică, nu te stinge. Este iubirea în care rămâi întreg și oferi din plin, nu pentru că trebuie, ci pentru că ai de unde.